Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Tatiana Gherța. Bine ați revenit la Moldova în direct. Suntem în plină criză pandemică. Criza a cărei urmări le vom resimți încă multe luni sau poate chiar ani buni. Cum menținem economia țării pe linia de plutire și care sunt proiectele care ne vor ajuta să ocolim criza economică? Aflăm în această seară de la Ministrul Economiei și Infrastructurii, Sergiu Răilean. Bună seara, domnule Răilean. Bine ați venit la Moldova în direct. Bună seara și bine v-am găsit. Domnilor, domnilor, emisiunea noastră o puteți urmări ca de obicei și online pe site-ul trm.md, dar și pe pagina noastră de Facebook, compania Teleradio Moldova. Domnule ministru, economia țării noastre nu a fost niciodată într-o stare foarte satisfăcătoare. Acum, odată cu pandemia de coronavirus, lucrurile sunt și mai instabile. Ați ajuns în fruntea acestui minister de curând, dacă putem spune, nu știm dacă este deja o lună de când ați venit în această funcție. Cum stau lucrurile din interior și cum le vedeți dumneavoastră odată ce ați ajuns în acest fotoliu? Da, am început lucrul de ministru data de 16 martie. Chiar din prima zi, împreună cu colegii noștri, da, Ministerul de Finanțe, Ministerul Sănătății, Banca Națională, am creat același task force group, care a început chiar din primele zile să facă o analiză foarte profundă. Da, suntem afectați de criză, criza COVID, avem provocări interne, externe, am studiat foarte minunțios experiența țărilor vecine, experiența din Europa de Est. Avem întâlniri cu mediul de afaceri, practic în fiecare zi. La fel, pe platformă am avut un schimb de opinii și cu toți experții economici din Republica Moldova. Într-un final am venit cu un plan care l-am structurat pe termen scurt, mediu și lung. Venim pe baza Comisii Stări Excepționale, care are loc practic o dată la 2-3 zile, cu soluții imediate care acoperă și mediul de afaceri și alte părți al vieții sociale, economice a țării noastre. Făcând o analiză și stând într-un contact foarte strâns și cu partenerii noștri de dezvoltare, Fondul Monetar Internațional, alți parteneri de dezvoltare. Am ajuns la unele cifre deja, la o previziune ce va fi cu economia țării anul ăsta, anul viitor, previzionarea pe următorii ani. Și care sunt acestea? Dacă ne puteți spune, ați menționat despre discuții pe care le-ați avut până acum cu diferiți parteneri, fie din exterior, fie de aici, specialiști în economie. Ce scenarii pesimiste aveți urmarea acestei perioade foarte dificile prin care trecem? Cum și-am menționat, avem provocări din exterior și pe intern. În urma analizelor am venit cu o analiză a creșterii economice ca cifră, ca să vă dați seama, pentru anul 2020, dacă s-a planificat o creștere economică de 3,8%, apoi cu un produs intern brut de peste 214 miliarde lei, apoi în urma efectelor COVID-19, am venit la un plan de o descreștere de minus 3%. Acest fapt, desigur, bugetul planificat pentru 2020, care era unul optimist cu un deficit bugetar de 7,4 miliarde lei, apoi, făcând aceste calcule, această prognoză de minus 3 descreșterea PIB-ului, o să venim la un deficit de minus 16 miliarde lei. La fel, ca să simțiți aceste cifre, hai să zicem așa, în 2009, când Republica Moldova a trecut printr-o criză economică, atunci am avut o descreștere de minus 10%. Deci este o prognoză, este o cifră negativă, dar totul depinde ce va fi situația, hai să zicem așa, de afară, cum va evolua această criză COVID. În dependență de evoluție, vom avea și
rezultatul prognozat corectat. Dar, de fapt, despre evoluții vorbea și Fondul Monetar Internațional, care declara că economia globală, de fapt, este la nivelul marii crize economice din 1930 și, practic, toate țările sunt afectate, și Republica Moldova inclusiv. Ce înseamnă, de fapt, această criză pentru economia țării noastre, pentru economia reală? Și ați menționat, totul depinde de factorii externi până la urmă, dar și de cei interni. Ce ar trebui să facem atunci, dacă totul depinde și de noi inclusiv, pentru a depăși într-un fel această criză? Da, cum și-am menționat, noi deja am făcut și o analiză. Suntem în contact zilnic cu mediul de afaceri, cu partenerii noștri de dezvoltare. Avem și o analiză amplă care domenii vor fi afectate cel mai mult. Da, noi nu deosebim, suntem o economie deschisă, o economie de piață, unde sunt și, cum și am zis, influențele interne, externe. Sunt domeniile care vor fi afectate cel mai mult. Este domeniul turismului, Horeca, domeniul transportului. Cel mai mult va fi afectat aeronautica. Și dacă în urma analizei vedem că unele domenii deja, începând cu luna iunie-iulie, deja o să revină, o să înceapă un mic ritm de creștere, apoi aceste domenii din turism, hotelier, aeronautică, transport internațional, încă mult timp vor fi afectate de această criză. Și noi planificăm ca în anul 2021, de-abia la începutul anului, să avem deja niște creșteri și pe aceste domenii. Dacă vor mai fi până atunci, pentru că cel mai probabil o parte dintre acestea, cel puțin și experții economici, menționează că foarte multe companii și cei care au investit în asemenea afaceri pur și simplu nu le vor mai deschide și că nu au aceste posibilități. Deși, așa cum ați menționat și dumneavoastră, Comisia pentru Situații Excepționale a luat foarte multe măsuri în vederea susținerii mediului de afaceri. Până ce vom discuta, până atunci vom... Ne vom referi, desigur, la acele măsuri. Vreau să ne ziceți și dacă vom resimți această blocare economică, așa cum spuneați și dumneavoastră, atunci când ne va lovi și factorul extern. Ce mișcări ar trebui să se producă la nivel extern, astfel încât să fie resimțit și în Republica Moldova? Pentru că Fondul Monetar Internațional spunea că, de fapt, noi ne-am putea încă descurca la nivelul economiei la care ne aflăm în prezent. Da, cu siguranță se vor scădea și remitențele. Vedem ce se întâmplă în Europa cu industria automotive. Cunoașteți că în Republica Moldova un sector foarte important sunt zonele economice libere, unde sunt foarte mulți agenți economici din domeniul automotive, companii străine cu investiții străine, cu un număr destul de mare de angajați. Și chiar zilele astea am avut o întâlnire cu cei mai principali actori. Unii din ei deja își planifică să-și relanseze activitatea, dar cu toate că o doresc să fac chestia asta, sunt comenzi mult mai reduse din exterior. Deja își planifică ca până la finele anului să aibă o descreștere de 70% din volumul planificat care îl doreau să-l facă. Deci este destul de important pentru acest domeniu și va avea un efect negativ. Ar putea să-și steze activitatea, deci în cazul în care... sau doar va fi redus numărul comenzilor, dar asta nu înseamnă că nu vor activa în continuare. Da, va fi redus numărul comenzilor. Noastră menționați despre unele domenii unde afacerea își planifică să-și sisteze, dar în cazul ăsta guvernarea a venit cu unele măsuri, propuneri pentru ameliorarea situației și noi nici într-un caz nu să permitem ca să ajungem la un scenariu cel mai sumbru unde business-ul să-și sisteze activitatea.
Și, dar în cazul în care acest lucru se va întâmpla și uite cum ar putea să fie susținuți acești oameni și dacă deja oamenii de afaceri pot să beneficieze de aceste măsuri sau unele dintre ele pe care au fost lansate deja. Deci, cum și-am menționat, am avut multiple întâlniri cu mediul de afaceri, asociațiile de business, fie EBA, CEAM, partenerii noștri de dezvoltare. Și pe baza Consiliului Economic, pe lângă primul ministru, s-a creat acest grup care a făcut analiză a tuturor propunerilor și din partea mediului de afaceri. S-a făcut o analiză a vecinilor noștri, Ucraina, România, mai în speță unele țări din Uniunea Europeană care au o asemănare în, să zicem așa, ceea ce ține de structura economică a țării, un plan de așa fel similar ca și în Republica Moldova este Cehia, experiența Germaniei am analizat-o, am anunțit și în urmă... Dar acolo s-au alocat foarte mulți bani pentru susținerea mediului de afaceri din aceste țări, cel puțin pe care le dați exemplu dumneavoastră, Germania, România. Da, dar noi trebuie să reieșim din situația actuală care o avem acum și din situația care am avut-o și până la COVID, hai să zicem așa. Cum și-am menționat, în bugetul nostru, care este destul de auster, deja era planificat într-o perioadă fără COVID de un deficit de 7 miliarde, dar necătând la faptul acesta s-au identificat sursele ca să fie acoperit acest deficit bugetar, ca să fie plătit, să fie plătite pensiile la timp, să aibă loc investițiile în infrastructură, ca economia țării să se dezvolte, ca noi să ne propunem o creștere economică de 4-5% care și-am planificat-o. De aia am venit cu un set de măsuri care sunt în ajutorul mediului de afaceri și aș putea să menționez unele din principale măsuri. Ele sunt ca compensarea cheltuielilor, contribuțiilor asigurărilor sociale, contribuțiilor asigurărilor medicale, impozitul pe venit a întreprinderilor, în cazul se compensează 100% în cazul dacă întreprinderea a fost afectată direct prin decizia Comisiei Stării Excepționale. Cele întreprinderi, cel mediu de afaceri care a fost afectat indirect, colateral, se vine cu o compensare de 60%. Dar cum se face și această diferențiere, că a fost afectat direct sau a fost afectat indirect? Pur și simplu a fost sistată activitatea acestor întreprinderi. Păi da, și asta înseamnă că nu mai au un venit pentru a asigura cu salarii pe angajații pe care i-au... În urma deciziilor unde s-au asistat direct restaurantele, ca de exemplu magazinele non-food care iată luni deja s-au deschis. Iată, în cazul ăsta s-a venit cu propunerea de a fi compensată 100% toate impozitele. Încă o măsură luată destul de importantă este de a compensa dobânda unui credit care aceste întreprindere pot să angajeze aceste credite la bănci în sumă de salariu, fondului de salariu de 3 luni s-a luat ca bază salariul de luna decembrie anului trecut, ianuarie și februarie. Și acest fond de salariu pentru o întreprindere, creditul luat de la bancă, dobânda va fi compensată de către stat. Dar ar putea aceste credite să fie garantate de stat? Pentru că oamenii de afaceri merg și iau un credit atunci când starea de lucruri este mai bună și sunt siguri că îl vor putea întoarce într-un timp relativ scurt cu forțele proprii prin afacerea pe care o face. În acest caz nu știu ce se va întâmpla peste o lună sau peste câteva luni sau la sfârșitul acestui an și dacă vor avea această posibilitate să reîntoarcă banii la bancă. Pentru că este o instituție care va cere înapoi foarte insistent. Vreau să vă menționez aici, deci noi în economia țării 80% din domeniul afacerilor îl reprezintă întreprinderile mici și mijlocii. Apoi aici am venit cu un program
a ODIM-ului în susținerea acestor întreprinderi. Avem program de 100 de milioane de susținerea întreprinderilor prin granturi, garanții bancare, despre care dumneavoastră ați menționat, unde venim cu garantarea creditului 50%, 70%, 80%, în dependență de persoana care a cerut acest credit. Avem femei în afaceri, tineri în afaceri. La fel, astăzi am avut o ședință foarte bună cu Ministerul de Finanțe și Banca Națională și vom veni cu un program de garantare a creditelor, excepție programul ODIM, tot prin intermediul acestui program. În prezent, noi avem un fond de garantare de 140 de milioane de lei. O să ne străduim cu colegii noștri, Ministerul de Finanțe, Banca Națională, în dependență de posibilitățile noastre, să dublăm, dar mai poate și să triplăm acest fond, să venim în ajutorul mediului de afaceri ca să garantăm aceste credite și... Asta se va referi și la afacerile care nu sunt nemijlocit programe ODIM. Categoric, da. Care au investit din banii proprii și au lansat o afacere, iar acum trebuie să, pur și simplu, un colac de salvare au nevoie aceștia. Despre asta voiam să vă întreb, că ce se întâmplă cu acești lanți? Când ar putea să fie luată o asemenea decizie și dublată sau triplată suma despre care vorbeați mai devreme? Deci ne-am propus cu colegii timp de o săptămână să venim deja, cum și-a menționat Ministerul de Finanță, Banca Națională, să venim cu propunere deja tehnice și cea mai scurt timp să venim cu acest program anunțat pentru susținerea mediului de afaceri. Deci după finalizarea stării de urgență, asta ar însemna 15 mai, acești oameni de afaceri ar putea să se adreseze băncilor comerciale din Republica Moldova noi să obțină un credit? Mai repede va fi. Mai repede. Să obțină un credit pentru a-și menține afacerea respectivă pe care o au. Bine, am înțeles. Deci, așa cum ați zis și dumneavoastră, foarte multe afaceri din Republica Moldova sunt de domeniul afaceri mici și mijlocii și sunt cei mai afectați. Câți dintre aceștia deja au solicitat, iată, măsurile respective pe care au fost luate de Comisia pentru Situații Excepționale, ajutorul pentru a fi susținuți în acest sens? Ei nu se adresează la această comisie, dar vreau să mă menționez. Bine, dar cum, care este procedura? Pentru că se anunță, dar ce trebuie să facă, iată, o persoană care are o afacere și are nevoie de susținerea statului? Deci unde se adresează și cum beneficiază de acest suport despre care vorbiți? Marea majoritate a cazurilor, de exemplu, deja decizia luată referitor la compensarea ratei dobânzilor la bancă, persoana se adresează la bancă pentru a accesa acest produs. Deci va fi compensată rata nominală în valoare de 8% până la sfârșitul anului, cum și-am menționat, un credit în valoare de 3 salarii, fondul de salarii a întreprinderii. Următorul program care ne propunem noi să venim va fi accesat prin intermediul ODIM. Doar accesează site-ul odim.md sau sună la telefonul linia verde, o aveam și la ODIM și la Ministerul Economiei, unde va fi informat persoana despre aceste programe care noi le propunem. Dar în afară de aceste programe, vreau să vă menționez, avem programul Femei în Afaceri, unde în afară de consultanță, de suport se vor acorda și granturi în valoare de la 165.000 de lei până la 1.600.000. Aceste granturi vor fi acordate pentru active circulante, pentru software, pentru utilaje și așa mai departe. La fel, avem un program în cadrul ODIM-ului de 20 de milioane de lei care va fi lansat mâine. Program unde o să venim în ajutor întreprinderilor mici și mijlocii de a să facilităm vânzarea produselor sale pe platforme online. Venim cu un ajutor pentru crearea website-urilor, să-i ajutăm să vândă produsele sale pe piață,
prin intermediul platformelor online. Aceste platforme trebuie să le facă cineva și la fel presupune anumite cheltuieli. Păi de asta cineva și venim, păi de asta și venim. Avem un buget de 20 de milioane de lei, unde punctat vom merge pe aceste cheltuieli. La fel avem un program de 2,2 milioane lei pentru incubatoarele din Republica Moldova. Acești bani vor compensa unele cheltuieli de arendă, la fel de consultanță, și vor veni în ajutorul incubatoarelor care sunt în toată țara. Deci sunt mai mult favorizate companii sau afacerile care au beneficiat de programele respective, fie Pare 1 plus 1 sau ODIM, da? Nu, sunt orice întreprindere din domeniul întreprinderilor mici și mijlocii. Sunt eligibile orice întreprindere, nu numai decât să fie beneficiară a acestui program. Și cum și-am menționat despre programul Femeie în afaceri, Tineri în afaceri, este un nou program care noi venim să-l lansăm. La fel am avut săptămâna trecută o ședință cu partenerii noștri de afaceri, partenerii noștri de dezvoltare, USAID, unde vom veni cu agenția de investiții, la fel ODIM, într-un program amplu și vast referitor la e-commerce, crearea platformelor și a marketplace-urilor, unde ca să știți doar ca în exemplu, dacă în Republica Moldova noi avem în jurul de 300 de site-uri, magazine online, shop-uri, unde își vând producătorii moldoveni produsele, apoi în Estonia ele sunt 4.000. Acolo este și educația consumatorului, deci procură poate mai mult online. Aici deocamdată încă nu am ajuns la acel nivel ca cumpărătorul să intre pe un site și să achiziționeze de acolo toate produsele de care are nevoie. Poate o să mă repet, la o televiziune l-am citat pe Winston Churchill, dar și crizele astea pot să ne aducă, provocările acestea, poate să ne aducă și unele beneficii. Mulți producători agricole în ultima perioadă au început să-și vândă produsele online, să-și creeze aceste website-uri. De aia vom veni și cu un program, avem un proiect ambițios cu Poșta Moldovei și Vama, unde o să ne străduim ca producătorii agricole, mai în special autohtoni, să-și vândă marfa pe aceste platforme online și la export. Dar vedeți cum oamenii vor aici și acum. Deja s-a finalizat luna, oamenii trebuie să achite salarii angajaților care deci nu are acești bani. Ce trebuie să facă? De aici discutăm că, uite, vom face un site online, vom face vânzări și poate atunci veți primi aceste salarii. Da, de aia și lansăm joi programul, mâine lansăm programul de e-commerce prin intermediul ODIM-ului. Deja acest program... Deci va facilita și mai mult activitatea agenților economici. Vreau să ne ziceți și despre instrumentele care vor fi lansate după starea de urgență, pentru ca oamenii să îi încurajați să deschidă totuși afaceri în Republica Moldova și că nu este totul atât de grav și că pot să-și facă o afacere aici, să investească într-un anumit domeniu, în cazul în care au un business plan deja pregătit. Da, cum și am vorbit, toate activitățile noastre au fost împărțite pe termen scurt, mediu și lung. Viața nu se oprește aici, sperăm pe data de 15 mai deja vor fi lansate toate domeniile economice relansate, hai să zicem așa. Și noi cu siguranță ne gândim și la planul post-COVID, și am menționat de garantarea creditelor, accesul la resurse mai ieftine și mai accesibile. Avem un șir de proiecte la Ministerul Economiei, echipa noastră nu stă aici. Avem legea privind comerțul intern, o lege foarte importantă pentru Republica Moldova, care își așteaptă destinul deja
să meargă în Parlament, unde vor fi niște reguli clare, cum producătorul național își va plasa marfa în rețelele de distribuție, în magazin. La fel va fi și o regulă clară referitor la bonusurile, discounturile care le percep aceste rețele de magazine comerciale din Republica, da, comerciale din Republica Moldova. Acesta ne va da un imbolt și o speranță pentru toți producătorii agricoli să se dezvolte, să facă investiții. Asta este unul dintre proiectele. Un alt proiect important, avem infrastructura în domeniul telecomunicațiilor. Vrem să mergem cu niște ajustări în domeniul acesta, fapt care ne va da un acces mai ușor a tuturor cetățenilor la internet, la infrastructura de telecomunicații, într-un final ieftinind să venim la niște prețuri și mai mici. Asta la fel ne va da un, hai să zicem așa, un motiv pentru investiții mai mari în aceste domenii. La prețuri mai mici pentru ce anume? Pentru utilizatorii de produse internet și de conținut online. Da, conex. Am înțeles. Ați vorbit despre domeniile care vor fi cel mai afectate. Asta ar însemna un an sau poate chiar doi ani, domeniul turismului aviatic. Iată că la acest subiect, la cel de-al doilea, mă refer aici, deputatul PPD Igor Munteanu a solicitat astăzi prezența dumneavoastră în plenul Parlamentului să comentați cu un raport, de fapt, privind măsurile întreprinse pentru apărarea intereselor statului în litigiul cu Avia Invest. Vreau să ne vorbiți la acest capitol și dacă aveți ce le zice deputaților dacă veți merge acolo, în plenul Parlamentului. Vreau să vă zic, Ministerul Economiei el duce doar politicile în domeniul aviației. N-am mult ce comenta la acest subiect, ține de mai mult de cei care au semnat acest contract cu Avia Investul. Noi suntem parte din domeniul politicilor, domeniul feroviar, aeronautic și așa mai departe. Pot să vă povestesc despre proiectul, despre codul feroviar, care la fel este un proiect foarte important, care dorim într-un timp foarte scurt să le implementăm. Aici vor veni și investiții foarte mari în domeniul căi ferate. Deci avem un proiect de finanțare și de reparație a tronsonului de la Bender la Giurgiulești în valoare de peste 2 miliarde de lei, care curând va fi dat start acestui proiect. Ca să vă dați seama, trenurile noastre care duc marfa de la sud la în centru au o viteză medie de 20-30 de kilometri. Fapt care face ca calea ferată să nu fie într-o concurență neloială, competitivă cu cea terestră. Apoi, ca să avem o creștere a volumului de marfă, pentru că Giurgiuleștiu este un nod foarte important de tranzit. Venim cu acest proiect foarte important, proiect iarăși finanțat de partenerii noștri de dezvoltare BEI BERT, și va fi reparat acest tronson de la Giurgiulești la Bender, capital va fi reparat, plus începând din luna iunie vor veni în Republica Moldova cele 12 locomotive, care la fel este un proiect BEI BERT, locomotive produse de o companie renumită occidentală. 12 locomotive vor veni în Republica Moldova începând cu luna iunie. Am înțeles, dar totuși la subiectul referitor la modernizarea taxei de modernizare la aeroport, pentru că de aici am pornit această discuție, mărime de 9 euro pentru pasageri, 50% din această sumă ajunge în fondul de susținere a populației în acest moment? Eu nu cunosc în detalii contractul ăsta de concesiune, dar conform hotărârii 50% dar trebuie să ajungă în acest fond. Ajunge deja sau nu? Nu cunosc detalii, trebuie să mă documentez.
Avem este declarat, de fapt, că statul nu a respectat condițiile și obligațiunile din acordul de concesiune și încalcă un drept internațional. Ține de partea juridică, specialiști și profesioniști să se expună. Eu doar, deci, pot să vin aici doar cu comentarii ce ține de politici în domeniul investiții, infrastructură și așa mai departe. Deci un răspuns deputaților din planul Parlamentului care v-a lansat această invitație să le prezentați un raport, nu veți merge acolo și nu aveți ce face. Depinde, pentru că trebuie, nu este... Da, am aflat acum de la dumneavoastră că am fost invitat. O să vă documentați, da, și veți afla. Da. Ați vorbit despre site-ul e-commerce.md, acolo... Nu, eu n-am vorbit de site. Eu ziceam de programul e-commerce. De programele astea... Site-ul vor fi cu mult mai multe, da. Online, dar iată despre portalul de informații care a fost lansat astăzi, trade.gov.md. Da, vreau să ne vorbiți un pic la acest subiect, ce se întâmplă și pentru cine este destinat acest portal. Ce informații vor obține oamenii care vor ajunge acolo? Acest portal, la fel, este un proiect reușit în colaborare cu partenerii noștri de dezvoltare, USAID. El vine în ajutorul afacerii, business-ului. Au un acces mai detaliat, cu un grad de acuratețe a informației, tot ce ține de vămuirea mărfii, de trecerea hotarului, completarea tuturor declarațiilor vamale. Deci acest proiect vine în ușurarea vieții business-ului din Republica Moldova. Cine mai exact și ce servicii pot să beneficieze? Nu servicii, dar informații. Toți care fac afaceri export-import, da, și au de afacere cu vama. Da. Asta e. Păi cei care le fac deja până în acest moment nu le cunosc toate aceste informații? Doar sunt actualizate? Este un proiect de mai demult. Vreau să vă aduc aminte că începând cu anul 2016, din cele 450 de acte permisive, au fost aduse doar la 150 prin intermediul sistemul SIA-JAP, care este deținut acum de Agenția Servicii Publice, este la fel un proiect cu Ministerul Economiei, apoi face parte tot din acest proiect de diminuarea numărului de acte permisive și facilitarea, eficientizarea proceselor, business proces, același proces este de export, import a mărfii. Deci, cu siguranță, va veni în ușurarea vieții afacerilor. Se pare că afacerile ce țin de export în această perioadă au fost și ele blocate. Multe țări au stopat sau anulat livrările din mai multe țări, inclusiv din Republica Moldova, produselor livrate de aici. Ce domenii sunt afectate de lipsa acestor exporturi, dacă nu le puteți enumera? Da. Cu siguranță au fost afectate unele domenii. În domeniul textililor, una din probleme este accesul la materie primă. La fel, am avut întâlniri și cu Asociația Transportatorilor, cu business-asociațiile și, cum spuneam, noi intervenim prin intermediul Comisiei Stări Excepționale, ca un exemplu, deblocarea portului Giurgiulești. Am venit cu mai multe propuneri de a implementa procedura de schimbare a echipajelor la navele care staționează. A fost o colaborare cu partenerii noștri din Est, cu vecinii noștri, cu România, și a fost deblocat portul Giurgiulești. La fel, dacă începând cu 16 martie, unicul punct de tranzit a mărfii în sudul Moldovei cu Uniunea Europeană a fost Leoșeniu, la fel, încă un punct a fost iarăși în colaborare cu vecinii noștri România, a fost deblocat și Giurgiuleștiu. Da, ne străduim în regim așa manual, rapid, să facem față provocărilor și să venim în ajutorul mediului de afaceri, ceea ce ține de tranzitul mărfilor, export, import, cu ajutorul, la fel, a Ministerului de Externe, colegii noștri tare, la fel, ne ajută în deblocarea situațiilor cu mediul de afaceri. Dar
nu este cerere. Poate că aceste probleme legate de export și atunci când ajung la frontiera Republicii Moldova și nu pot să-și continue calea mai departe, dar în anumite țări, deci pur și simplu nu mai au nevoie de produsele de la noi, din țară, pur și simplu. Și ce se întâmplă acum? Companiile autohtone pot miza pe piața internă cu tot ceea ce produc? Nu, eu n-aș spune că hotarele sunt blocate. Poate și sunt unele impedimente în ce ține de mișcarea cetățenilor, dar tot ce ține de exportul, importul mărfii, nu avem impedimente la acest capitol. Păi nu sunt, vorbeam de lipsa cererii din partea partenerilor pe care îi iau în străinătate. Nu, noi am avut și întâlniri cu producătorii agricoli și cu procesatorii procesatorii din Republica Moldova. Contractele care le au cu partenerii și contractele de import se derulează în mod obișnuit. Da, sunt cu unele diminuări, dar procesele continuă, deci nu sunt blocate. Dar se discută foarte intens și despre exportul de grâu și că acesta ar putea să fie sistat? Noi acum, la momentul actual, în urma semnării acordului cu Fondul Monetar, ne-am obligat ca să nu venim cu nicio obstrucție, vreun impediment referitor la importul, exportul. Suntem membri Organizației Mondiale a Comerțului, deci tot depinde situația, hai să zicem așa, din agricultură. După câte am înțeles din ultimele date, avem produse cerealele pe perioadă de 4-5 luni. Da, este și o problemă secetă, dar dependență iarăși de situația climaterică de afară, zilele astea, cum vor fi ploile, iarăși se va veni cu o soluție referitor la stocurile de grâu, ors și alte produse. Deci chiar dacă ne-am dorit să sistăm exportul de grâu, acest lucru nu-l putem face din cauza acordului pe care îl avem cu Fondul Monetar Internațional? Nu, sunt, dar este totul negociabil. Deci tot se discută. Da. Deci s-ar putea să fie schimbări la acest capitol? Pentru că PPDA, iarăși voi face trimitere la această formațiune, declară că grâul este exportat în această perioadă și a solicitat Procuraturii Generale să verifice informațiile referitor chiar și la rezerva pe care o avem și dacă sunt autorizate aceste exporturi. Așa cum ați menționat și dumneavoastră, deci sunt și nu pot să fie blocate. Fiecare trebuie să se documenteze foarte bine, să acceseze surse demne de încredere, deci după cât cunosc, când rezerva materială este grâul pe loc, chiar și este conform normei, totul este ok acum acolo. Acum, dar peste câteva luni? Tot depinde de situația care va fi. Deci, nu, ceea ce ține de rezerva materială este o rezervă care este intangibilă. Nu am înțeles. Vreau să ne referim acum și la cererea de consum din Republica Moldova, care la fel este în scădere și probabil așa va fi și în următoarele luni de zile. Mai ales că remitențele, așa cum ați menționat și dumneavoastră la începutul acestei ediții, sunt în scădere, foarte semnificativ, cel puțin în această perioadă. Deci, în acest fel, economia țării devine mai vulnerabilă în lipsa acestor remitențe, de care depindeam foarte mult. Nu, noi trebuie să fim gata ca economia țării să funcționeze într-așa fel ca să nu fim dependenți de aceste remitențe. De aia avem aceste proiecte care și-am menționat de infrastructură. Ne-am planificat anul ăsta avem 18 proiecte în valoare de 7 miliarde de lei infrastructură în drumuri cu la fel cu partenerii noștri de dezvoltare. Ne-am planificat reabilitarea și construcția drumurilor
În 2020 fiecare localitate, iarăși la fel, să mergem pe programul Drumuri 2020, unde sunt peste 1000 de primării și vor fi construite, reparate aproximativ peste 500 de kilometri de drum în valoare de 1 miliard de lei. La fel, avem anul ăsta planificat reabilitarea și reconstrucția 23 de sectoare de drum, poduri în valoare de 508 milioane de lei. Deci acești bani sunt deja alocați și ei deja sunt direcționați spre aceste proiecte pe care le-ați enumerat până în acest moment. Credeți că până la finalul acestui, până la finele anului 2020, vor fi finalizate sau cel puțin începute lucrările pe aceste porțiuni? Păi noi avem mulțime de proiecte care deja suntem într-o fază finală. Drumul Chișinău-Ungheni, Sculeni-Bălți, suntem într-o fază deja avansată, centura Chișinăului, drumul spre Ialoveni. La fel suntem acum în negocieri cu Banca Europeană Dezvoltare și Reconstrucție și Banca Europeană de Investiții pentru proiecte iarăși de infrastructură în valoare de 315 milioane euro. Drumul Bălți-Criva, centura Chișinăului, drumul de la Chișinău spre Cimișlia, pe la Bacioi, 34 de kilometri. Deci sunt proiecte la diferite stadii de dezvoltare, studiu fizabilitate, contractare, adjudicarea licitațiilor și așa mai departe. Deci sunt mai multe proiecte, cum și-am menționat, sunt 18, să zicem așa, proiecte care sunt la diferite faze de implementare a proiectului. Domnule ministru, dar se miza foarte mult pe acest credit din partea Federației Ruse, despre care se spunea că este un credit pentru infrastructură și pentru drumurile care ar urma să fie, să intre în reparații în acest an și Republica Moldova să se transforme în șantier. Am văzut că șantierul îl vedem în instituțiile medicale, din păcate, din cauza pandemiei de coronavirus, și dar nu pe drumurile din țară. Vreau să ne spuneți, în cazul în care nu vom avea acești bani, de unde să-i luăm și cum vom putea acoperi necesitățile financiare pentru aceste proiecte? 18 la număr, așa ne spuneți. Sau o parte dintre ele deja sunt acoperite? Astea 18 care și-am menționat sunt în valoare de 7 miliarde, deja sunt acoperite, sunt surse acoperite de la partenerii noștri de dezvoltare, cum și-am menționat, BERT, BEI. Eu v-am vorbit despre deficitul bugetar care îl planificam la începutul anului de 7 miliarde aproximativ, apoi luând în calcul prognoza de minus 3%, ne planificăm într-o scenariu optimist, hai să zicem așa, un deficit de minus 16 miliarde lei. Apoi noi am identificat și sursele de acoperire a acestui deficit bugetar. Unul este creditul fondului monetar, care deja a venit de 235 de milioane de dolari. 4 miliarde ne-am planificat să venim pe piața internă, dat fiind faptul că în urma deciziei băncii naționale, rata de refinanțare s-a ajuns în premieră pentru Republica Moldova la 3,25%. Da? Asta la fel a dus ca pe piața financiară să fie o masă monetară, una un pic mai ieftină. Dar nu este artificială această creștere despre care... Nu, aceasta nu a fost o creștere. Rata de finanțare este un instrument a băncii naționale. Și venind cu aceste două pârghii, cu rata de refinanțare și cu rezerva obligatorie care Banca Comercială trebuie să o aibă, Banca Națională vine în suportul mediului de afaceri. În cazul ăsta, pe piață apar mai mulți bani, apărând mai mulți bani, creditele se ieftinesc. Atunci, mediul de afaceri pot să acceseze aceste credite
baza fiind 3,25, creditele sunt mai ieftine. La fel, statul poate să vie și să crediteze pe această piață. Și ca niște cifre, să zicem, de control, ca să vă dați seama, vecinii noștri în Europa de Est, așa țări ca Ungaria, Ucraina, Albania, se creditează cu dobândă de 2,5, 3,2, 4,8%. Păi noi costurile le avem cu fondul monetar, el este împărțit în două. Acest credit, 79 de milioane vine cu rată 0, celelalte diferență vine cu o dobândă de 1,5% și cu un comision unic de 0,5%. Și la fel creditul rusesc de 200 de milioane care este cu dobândă de 2%, iarăși era ca o sursă de acoperire acestui deficit bugetar. În totalitate? Pentru că se vorbea, cel puțin șeful statului a pomenit că o parte totuși din acești 200 de milioane de euro ar urma să ajungă la proiectele de infrastructură despre care am început de fapt să vorbim. Păi da, și noi avem un, buget, unul care îl prognozăm, și acest deficit bugetar, dacă nu va fi acoperit din una din surse planificate, apoi o să mergem cu, iarăși cu revizuirea cheltuielilor. Și ar putea să renunțăm la anumite proiecte de infrastructură? Ca de exemplu, dacă Ministerul Economiei avea un buget de aproximativ 6 miliarde de lei, apoi în urma unei analize și revizuirea acestor cheltuieli, noi am venit cu o economie de aproximativ 700 de milioane de lei. Am venit în detrimentul unor proiecte de infrastructură. Așa și aici, în cazul când nu avem sursa de acoperire, o să trebuiască să mai facem iarăși o revizie și mai mult pe proiectele de infrastructură. Dar vedem colegii noștri din Ucraina, tendințele la ei. Ei chiar majorează unele capitole de infrastructură, că nu trebuie să fii mare economist ca să înțelegi că dacă dezvolt, construiești un drum, acest drum doar nu ți aduce doar un confort de a merge pe acest drum, dar tu devii automat o zonă de tranzit a mărfii și toate consecințele. Este o investiție pe termen lung, cel mai probabil, și este adevărat, chiar avem nevoie de drumuri, pentru că în 30 de ani de la independență încoace tot nu le-am mai avut și chiar ar fi momentul potrivit și oportun. Nu știu dacă în acest moment, în condițiile în care afacerile tot de la o zi la alta tot anunță cel puțin că uite, nu pot să-și revină și să facă față cheltuielilor pe care, economiilor deja pe care le-au pierdut. Până atunci, apropo de acest acord dintre Federația Rusă de Credit și cu Republica Moldova, opoziția spune că anumite prevederi ale acestui acord, deja s-au făcut foarte multe discuții la acest subiect și zice că ar presupune consecințe grave asupra economiei acestei țări. Dumneavoastră, credeți la fel sau nu? Haideți, dacă doriți, o să vă povestesc despre condițiile acestui credit din punct de vedere a financiar economic, să zicem așa. Eu aș vrea cât mai scurt posibil, pentru că avem foarte puțin timp la dispoziție și mai avem acest încă credit, ceva de discutat. Eu mi-am început cariera într-o bancă și sunt de vocație finanțist bancher, da? Și mă uit doar prin prisma efectului economic de la un produs, da? Cât el e de bun și cât el e de ieftin, să zicem așa. Apoi acest credit are o dobândă de 2% și dacă acest credit se ia într-o perioadă acum mai scurtă, începem să plătim acest credit începând de anul viitor. Acest credit va fi plătit în tranșe egale de două ori pe an, 15 martie, 15 septembrie, da? Câte 10 milioane de lei și cu o dobândă de 2%. Și păi, ce se întâmplă dacă timp de 10 ani nu-l achităm? Deci la timp și depășim perioada de... Păi sunt ca și orice credit care merge la bancă și nu-l iei, sunt penalități. Dar
despre ce ați menționat mai sus, o să așteptăm și Curtea Constituțională și să vorbească juriștii despre acest impact. Eu doar mă uit doar prin prisma efectului economic acestui credit. Deci influențează negativ sau pozitiv totuși, sau neutru acest acord de credit? Dacă o să iei parte de bani și dobândă în comparație ca produselor pe piață ce este acum, cum alte state se creditează, sunt condiții ok pentru situația actuală. Chiar și prevederile respective, referitor la datoriile, făcând abstracție de aceste datorii și aceste puncte, este un produs pentru situația la zi benefic. Dar nu putem să facem abstracție, pentru că ele sunt incluse în acel acord și sunt stipulate, iar în cazul în care vom depăși această limită, ni se va zice, uite, avem stipulat în acord sub punctul respectiv, companiile private au datorii la noi, vă rog să ne le întoarceți. Sunt niște puncte, dar doar și fracțiunea Partidului Democrat a venit cu acest amendament că toate datoriile astea vor fi incluse doar cu acordul Parlamentului, deci ca să fie o zonă așa mai sigură. Dacă Curtea Constituțională totuși decide de suspendarea definitivă, să zicem, a acestui acord, ce se întâmplă? Va fi renegociat sau ce am putea să întreprindem chiar în acest sens? Chiar nu pot să mai expun, că nu sunt jurist la capitolul ăsta. Ce se întâmplă mai departe și nu pot să comentez, chiar și nici nu doresc să comentez deciziile Curții Constituționale. Vreau să ne referim și la un ultim subiect referitor la securitatea energetică și să ne ziceți cum a acționat pandemia, din câte știm, a lovit și peste angajații centrale de la Cuciurgan, acolo principala sursă, de fapt, a Republicii Moldova de energie electrică. Ce se întâmplă în acest moment la centrală și cum ne-a afectat sau ne-ar putea afecta pe noi, consumatorii, de fapt? Păi nu ne-a afectat nici într-un mod. A avut o situație la Cuciurgan, dar ei au făcut față situației care a provocărilor de acolo. Eu vreau doar să vă menționez că la fel avem un proiect foarte important, un proiect în valoare de 200 de milioane de euro. Vreau să readuc aminte proiectul Back-to-Back Vulcănești-Săceia și linia Vulcănești-Chișinău. Deci, în urma implementării acestui proiect, la fel cu partenerii noștri de dezvoltare, Republica Moldova în 2024, da, piața a fost liberalizată în 2016, dar începând cu 2024, în anul când va fi organizat un tender de achiziție energiei electrice, noi putem să participăm și în piața europeană. Fără niciun dubiu, acesta va fi un avantaj foarte mare pentru Republica Moldova, dat fiind faptul că vom putea să alegem pe mai multe piețe. Deci către această perioadă o să fim mai siguri și din punct de vedere energetic și din punct de vedere a situației economice. De ce durează atât de mult? Vorbeți de 2016, acum lucrările ar urma să înceapă în 2024. Eu v-am menționat că în 2016 s-a liberalizat piața. Proiectul de-abia acum a început. Deja s-a semnat de-abia acum a început proiectul cu partenerii noștri de dezvoltare. Asta este. Dar acum mergem într-un tempo, ne străduim să mergem conform timetable-ul nostru, la fel cum și o facem cu gazoductul Ungheni-Chișinău. Din tronsonul, linia de 120 km, 106 sunt deja gata și planificăm în luna iulie 100% să fie linia pregătită deja. La fel, este un proiect foarte important pentru Republica Moldova. Paralel în România, din Onești spre Iași, merge conducta de 165 de km, unde va fi interconectat cu această conductă Iași-Chișinău. La fel, un proiect important care va duce la o securitate energetică și economică a Republicii Moldova. Până la sfârșitul acestui an ar putea să fie finalizat acest proiect? Da, noi planificăm, cum și-am menționat, linia
propriu-zis, tronsonul va fi gata în luna iulie și în luna octombrie. Sperăm că totul va fi conform graficului. Chiar am inspectat săptămâna trecută. Am intervenit și prin intermediul comisiei și am facilitat accesul muncitorilor, pentru că sunt mai multe companii internaționale implicate în acest proiect și am facilitat ca ei deja, începând cu vreo două săptămâni în urmă, deja să vină Republica Moldova și lucru este întoi acolo. Ne-ați vorbit despre foarte multe proiecte în cadrul acestei ediții care au fost lansate, care au fost pornite. Iată, le avem pe unele finanțate deja. Câte dintre acestea au fost atacate într-un fel de pandemie de coronavirus și au fost stopate sau câte au rămas în umbră pentru acest an, cel puțin, planificate? Nu putem să spunem că au fost atacate, pentru că unele proiecte sunt la nivel de reglementare a cadrului legal, altele deja sunt într-o fază mai înaintată. Acum, cum și s-a observat, multă lume deja lucrează și de acasă și online, deci toate ședințele, lucrul nu s-a oprit nici pentru un minut. Toate ședințele cu partenerii noștri de dezvoltare, cu consultanții locali, toată perioada aceasta am avut-o online și am mers conform graficului nostru care l-am stabilit pentru acest an. Mai mult vreau să mai menționez așa proiect ca codul urbanistic, care este un proiect foarte important pentru Republica Moldova. La fel avansăm acest proiect. În urma acestui proiect ne planificăm ca să iarăși să mai reducem din acele acte permisive și cetățenii noștri, în cazul când vor să construiască ceva, să nu mai aștepte, să nu mai aducă acele proiecte pe hârtie puse. Vrem să venim și în domeniul ăsta să-l eficientizăm. La fel, aprobând acest cod urbanistic, vor fi stabilite niște reguli foarte clare și iarăși cetățenii vor fi siguri că Chișinău, lângă casa sa la sol, nu va fi construit un bloc 5 sau 6 etaje. În urma aprobării acestui cod urbanistic, toate aceste probleme vor fi rezolvate. Sau că nu au voie să-și construiască o anexă casei, dacă acest lucru nu se permite de către autorități. Pentru că va fi lege aprobată și atunci legea este mai greu să o încalci. La fel, mai avem un proiect foarte important, legea condominiului, unde va fi o analiză a tuturor blocurilor cele vechi. Un important, foarte proiect bun al avem în desfășurare eficiență energetică. Venim aici cu două proiecte, unul de 40 de milioane de lei este iluminatul stradal. Vrem să acoperim și vom acoperi cu siguranță toate raioanele noastre, toate satele noastre. Suntem toți de la țară veniți și eu am născut la țară. La fel în acest an? Da. Și vom veni cu acest proiect de iluminat stradal. Avem un proiect destul de mare, în valoare de 75 de milioane de euro, eficientizarea energetică și anume consolidarea clădirilor din punct de vedere termic. Este un proiect de încălzire, să zicem așa, termic, nu încălzire, dar reparația tehnică a spitalelor, în urma cărui factura la energie electrică și la energie termică vă planificăm să fie scăzută cu vreo 20-30%. Eu înțeles, sunteți foarte ambițios și noi foarte mult ne dorim ca aceste proiecte să devină realitate. Vreau totuși să ne faceți o concluzie foarte scurt. Ce se întâmplă după situația aceasta foarte complicată de după pandemie și dacă mai au șanse ca agenții economici, companiile, afacerile sau cei care ne mențin pe noi și fac bugetul statului până la urmă, contribuie la fortificarea lui, vor putea să se mențină pe piață. O mică concluzie, foarte scurt. Da, eu în concluzie doar vreau
Vreau să doresc cetățenilor noștri, mai întâi de toate, multă, multă sănătate și vreau să mulțumesc colegilor noștri de la Ministerul Sănătății care depun un efort uriaș ca cetățenii noștri să fie în siguranță. Iar noi, la Ministerul Economiei, echipa noastră, noi ne vom strădui și vom depune toate eforturile ca efectul acestei crize economice să fie unul cât mai mic, într-așa fel ca economia noastră să se dezvolte și agenții economici, mediul de afaceri să fie afectat cât mai puțin. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare în cadrul acestei ediții. Eu sper că ați făcut claritate și că toți au înțeles de fapt că trebuie să avem speranță și că în orice moment executivul va interveni. Eu vă mulțumesc, doamnelor și domnilor. Ne revedem joi tot aici la aceeași oră. Nu ratați știrile de la ora 21. O seară minunată să aveți. Numai bine! Corecta mâinilor urmați cât